Elena, bună dimineața, Bună dimineața! dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului. Bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi descoperim împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profund, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cum găsești aici spațiu? Ce altceva? Mhm. În spațiul nostru, așa, As- observație care ne simțim bine. Da? Ne activizăm protecția la maxim. 1, 2 și 3. Tema investigației noastre de astăzi este lupta politică din Republica Moldova și războiul hibrid informațional al Rusiei prin lentila canalelor oculte și ezoterice. De asta erau cavalerii ăștia și Mhm. doi în fier și doi negri care apare. Te conectezi la această tematică. 1, 2 și 3. Te-ai conectat. Da, e complex, e greutate foarte mare, simt de aici, pe zona pieptului și abdomen, pe Ce, buchi. ce egregor domină acum câmpul energetic al luptei politice din Republica Moldova? Cel fizic, cel astral, că văd că de sus sunt tot așa granițe de teritorii și deasupra cine să acapareze iarăși teritoriul ăsta. Lupta între ei. Că e vorba de rezervele alimentare. E cumva inclus în zona asta uh, de Marea Neagră, Republica Moldova și parte de Ucraina, care sunt câmpiile astea, care vor să fie uh, transformate în trim de către cineva. A văzut, au văzut potențialul la nivel fizic. Agricol, astea sunt rezervele viitorului care și le programează tacit. Care este cauza karmică, profundă a instabilității cronice de la Chișinău? De aici este ceva impus. Că e mixtiune eu văd de aici. Dacă mă uit, cobor mai jos, este datoria ocuparea teritoriului și datoria României de cedare de teritoriu. Și mixtiune de alte, așa zis, alte popoare ca să nu mai pot să fie alipită, zic că oricum e separat
fluviu, de așa zis fluviu Prut. Și cauza care ca un teritoriu static îl văd, care își repet peste ei, trece ba un val, ba celălalt și rămân, oamenii rămân așa mereu bătuți de curenții, ba din Occident, ba din... Ce înseamnă datoria României? Datoria României, fiindcă este la o înțelegere între Est și Vest. Și a rămas datoare prin ceea ce s-a făcut pentru ea, i s-a dat un alt teritoriu și s-au luat 3 teritorii, că văd sunt luate mai multe teritorii, dar Republica Moldova în special e tot în partea Rusiei. Preluat. Văd înțelegerea între ruși, adică luăm Moldova și facem cumva și vă recăpătați Ardeal. Deci a fost făcut ca un troc. Cum arată din planul subtil conexiunea dintre principalele partide și păpușarele lor oculți? Până dată că sunt imagini mai concrete, mai complexe și să le văd direct așa. Elena, te rog microfonul, dă mai aproape. Aha. Da. Uh, Văd mai multe spații și dacă mi pui o întrebare, o concretiză pe sistem, pe politic și ocult. Vizualizează partidele principale ca Ai fiecare sunt legate, ca de, știi cum, e legat o pupușă mhm, de entități. Mhm. Sunt 3 principale, văd. Nu știu care sunt, dar sunt 3 principale. Unul este legat de Occident, unul este legat de neapărat de Rusie, indirect. Indirect. Și unul este legat de structurile vechi, pe naționalism, pe locații să refacă toată structura și structurile vechi. structurile vechi. Ce au fost înainte, arhaice, adică Mhm. legăturile vecine au fost cum au fost, să se refacă din nou teritoriile, să... Bine, și cei care sunt legați de partea asta a Europei văd că vor teritoriile, dar dintr-un interes anume nu să refacă teritoriile să fie ca o integrată cu România, că eu văd că, știi, Occidentul vrea să unească teritoriul Moldovei și să ia teritoriul, să mute un pic teritoriul Ardealului și celelalte teritorii să rămână așa cum au fost preluate de de celelalte țări. Ucraina, Bulgaria, văd. Deci asta văd. Mm.
Ce entitate astrală alimentează mișcările separatiste din Găgăuzia și Transnistria? În sub, bine, aici dacă mă uit în astea de sub teritoriile nu pot fi. Ele foarte multe sunt multe cum să spun, rezerve, tuneluri, au anumite baze, au tot felul de armamente. Acolo se vrea să nu intre nimeni. Adică, cum să spun, nici Moldova, nici Rusia e ca un teritoriu neutru, așa zis liber, dar de fapt sunt mai jos în teritoriul entităților, unde sunt granițe, unde se fac tot felul um, de experimente și le trebuie deasupra. Deasupra le trebuie teritorii libere sau în conflicte ca să poată să facă ce vor ele, să aibă ieșiri. Care este sursa telepatică primară a manipulării în masă prin televiziunile ruse transmise? Păi, manipulare este în toate, în toate, Televiziunile. da, da, pe toate, când vor să miște masele și sufletele, să le adune fiecare ca să aibă energie, teritoriu și rezerve și să le mute dintr-o parte în alta. Deci, atenția să-și o mute, fie că unde ți atenția, ți și energia. Și fiecare își mută atenția, îi dau energie și cumva pe asta construiesc și karme și mișcări de mase și de trupe de teritoriu, ocupare de teritoriu într-o formă sau alta. Ce tip de magie informațională folosește Kremlinul pentru a induce confuzie mentală în Republica Moldova? Ei produc confuzie mentală și în Europa produc iluzie. Și nu știu care e mai bună sau alta. Că până la urmă îți fură energia și unii și alții. Și nu vor reptilele astea albe și combinațiile lor, uh, nu vor draconieni, dracu reptilieni ăștia albi, dracu reptilieni care și coarne și nu vor reptilieni. Deci și nu vor pe combinațiile astea de draconieni din Europa, nu-i vor lângă ei. Mai bine, nu neapărat ca să le ocupe, să le formeze distorsiune și să zăpăcească mental, să dea energie și ceilalți formează iluzia utopiei frumoase, să plece, să rămână un teritoriu mai gol și ca ceilalți să profite de ocazie să intre. Și nu neapărat că să o ocupe, dacă să aibă, așa zis, controlul asupra teritoriului. Și ducându-se în iluzia asta, se produce ca o luptă între două puteri mari.
în mentalul populației din Republica Moldova, da? Da, fiindcă oamenii nu-și dau seama că de fapt sunt folosiți și într-o parte și în alta. Oamenii, ființele umane și să rămână nezdruncinați, să nu fie furați iluzoriu sau zăpăciți dintr-o parte sau furați iluzoriu într-o parte, că li se mănâncă și energia și rezervele și fizice și energetice și agricole li se mănâncă și plătesc prețuri mult prea mari pentru a supraviețui. Și politicienii sunt marionete. Înțeleg, dar fiind marionete, neavând suflete, sunt puse acolo de fiecare de entitățile lor ca să cumva să ajungă la o înțelegere și să rămână canalul ăsta deschis să se ducă energie către ele. Că fiecare și-au, văd asta de la sută de populație, un procent care se duce către ei. Cum se manifestă atacul psihotronic asupra discernământului alegătorului moldovean? Unde dă drumul la ciocănitorile astea, așa zis ciocănitori, a undele astea care, știi, sunetul le ciocănește în undele mentale și îi dirigează, se produce ca un flux energomental, ca o semihipnoză și nu votează ce simt, votează ce li se spune sau ce le e inclus printr-o vibrație a undelor psihotronice mentale, fiindcă prin aia produc și dau și informația. Adică vorbesc despre un partid sau altul. Ce simboluri oculte sunt implantate subtil în propaganda vizuală pro-rusă? Simboluri oculte sunt peste tot. Psia este e ca o lună sus, lună soare. Dar în ezoteric nu îl văd negru. Așa, pe lângă este lumina, că asta e simbolistic. Că eu îl văd în ezoteric și îmi văd așa cum e. Uh, Așa, aici în lateral văd multă verdeață și aici sunt două săbii. Uh, nu e vulturi, e cap de reptilă, da, nu, reptilian, capul ăsta de draconian, draconian, da, e în subtil, dar în fizic e un triunghi. Dar, de fapt, în triunghiul ăsta e încadrat capul ăsta de draconian dragon cu ochii roșii. Și jos, da, e un animal mare aici care vrea să împungă cu coarnele mari. E simbolul de dedesubt de la
din sistemă. Pe lângă are sunt niște, uh, așa zis, pice de lumină, dar sunt coarnele ăstuia. De desubt sunt draconieni ăștia așa, bovine, cu capul de bovină. Așa și este de desubt și efectiv de desubt iară e ca arată capete în fundal, adică sunt oamenii care îi calcă. Și în fruntea astuia sunt astea, uh, cele spadele, cum le zice, săbile încrucișate. Sunt războinici ceilalți. Triunghiul e deasupra ea, draconianului ăstuia, mai rafinat. Ăștia nu se luptă, folosesc pe... Ăștia sunt două rase. Și pe margine e ca un model simbolurilor într-o formațiune sau un context, într-o legătură sub ăsta lor, sub stăpânirea lor. Și Un, bourul ăsta draconianul, bour, este folosit împotriva populației din Moldova. Cel mai mult ăstea sunt folosite împotriva populațiilor care sunt sub stăpânire. Tipul ăsta de draconieni, care produc tot felul de acte, cum se zice, acte de astea ca de terorism, formă de terorism, neapărat de război, în toate formele, în tehnologie, în, în sabotări din astea, pe toate nivelele. Da. unde se află portalul energetic principal prin care influența rusească penetrează spațiul moldovenesc? În primul rând este granița, care intră direct la suprafață, și sunt de desubt, care de fapt este teritoriul lor. N-au nicio treabă. Deci ei nici nu trebuie să lucreze din spațiu, cu toate că au și deasupra control Mhm. energetic și deasupra control energiei, captării energiei și direcționării pe unde și pe direcții energetice, unde să duc. De-a întregul hotarului este acest portal energetic. Uh, nu, pe partea efectivă, cum se zice, de est și pe partea asta de sud. Și aici sunt, da, mai puțin, că aici intră prin zona asta la altă a dracoreptilienilor astorlalți. O facțiune care încearcă să se rupă de ei, să devină propriilor stăpâni. Facțiunea asta de draco, reptilieni. Da. Ce entități astrale susțin narativul lumea rusă pe teritoriul Republicii Moldova? Păi, entitățile astea, draco, ăștia, deschiși către alb și draco ăștia tipanii bouri
care sunt folosiți în sistem și își revenică teritoriul, ăsta e teritoriul lor. Ei nu le interesează că e Republica Moldova, că e Republica asta. Asta e zona lor și asta e. Că sunt formațiuni, că sunt împărțite în teritorii, că și-au pus stăpânire nepoții, cum se zice, nepoții ăstea, adică numit într-o formă sau alta, acolo se știe că este o entitate care este din entitate mare și stăpânesc sufletele astea și se migrează dintr-o parte în alta și le creează iluzii să vadă unde se duc. Le iluzii, confuzii. Da. Care este frecvența vibrațională a dezinformării și cum poate fi ea anulată? Păi prin conștientizare. Frecvențele sunt de la 330 în jos. Fiindcă aici intră pe frecvențele mentale. Minus 330. De la 330 în jos, fiindcă este o frecvență, intră de la frecvențele mai rafinate până la alea brute. Mhm. Deci au frecvențe, a, spectrul de frecvențe este mare. Astea alte deja care sunt deasupra sunt frecvențe mult rafinate care nu au legătură cu politicul, cu teritoriile, cu astea au legătură cu maestri, cu dezvoltare personală care se face mult mai rafinată. Cultura cu alte... Foarte camuflat. Da? Da, da. Și până la minus. Până la minus. Da. Și minus, mai mult de minus 330. Dar aici deja când intră minus foarte multe, deja război și portaluri deschise direct. Nu mai sunt unde. Date de aparaturile astea, cum le zic eu, tip ciocănitori, care bombardează mental. Ce rol joacă egregorul Bisericii Ortodoxe subordonate Moscovei în războiul informațional? Polarizarea. Îi polarizează către zona asta a Moscovei, către ritualuri, au rituale religioase și subtil o fac într-o formă care să îi ducă către acolo religios, adică să îi ducă către sfinții din Rusia, către ritualuri care țin de Rusia, către forma religioasă și un pic social-religioasă, către văd, văd mănăstiri uh, celebre din Rusia care îi, nu neapărat că îi manipulează într-o formă sau alta să viziteze zonele alea de mănăstiri și așa o să-i ducă către Rusia prin forma asta. Ce mesaj transmite conștiința colectivă a poporului despre viitorul său suveran? Păi depinde. Poporul e popor, adică este lume. Oameni și sunt influențați într-o formă sau alta.
dar mesajul ființelor umane care au cât de cât o conștiință și nu pot fi manipulate într-o formă sau alta este mesaj de stabilitate, echilibru, stabilitate și că noi suntem aici statornici. Noi, ca și cum nu i-ar interesa că se numește Moldova, că este teritoriu, îi interesează stabilitatea locului, echilibru, pacea și bunăstarea, ca să se dezvolte armonios, că spune că au ce le trebuie. Și restul să le fie bine. Dar nu înțeleg cum. Prea mult nu înțeleg. Cum arată rețeaua telepatică a serviciilor ruse care manipulează politicienii locale? Mama mea, păi sunt, nu numai, sunt trei rețele. Sunt rețele din Occident, rețele din Rusia și rețelele din zona asta de Israel și reptiliene. Da, sunt pe ocupare de teritoriu, că lor le trebuie hrana. Cele din Rusia se ocupă să nu le intre prea mult în teritoriu. Să nu intre reptilele, să ocupe tot, că astea sunt agresive și nu mai dau drumul la așa, celelalte să nu ocupe, să pună zid energetic ăștia, așa zis puternici, da. Și ăștia, pentru și fiecare și au interesele lor și că sunt construite rețele, deci îi manipulează într-o formă și alta cu religia, cu bunăstarea, cu rezerve, cu prețurile, la nivel și de prețuri de bunăstare. Prețurile sunt mai mici. Fac parte din, că sunt aduși mulți care sunt cum să spun, exponențial, e populație rusească, așa zis, care se recunoaște a fi aparținând Rusiei. Deci e rețea de e împânzit peste tot să se întâlnesc unii pe alții și să spionează între ei și în politică. Că acolo sunt la nivel înalt, însă și ei, politicienii sunt spioni, că sunt entități, că lor le trebuie zona asta și le trebuie. E programată în viitor, că știu toți cine poate să o ia, e programată în viitor pentru agendele din viitor, pentru a fi grânar. Că încă nu e, pământul nu e atât de toxic, nu e îmbibat foarte tare, atât de dur cu substanțe atât de chimice să omoare, uh, așa zis, mult viața care este pe sol. Deci toți au și inclusiv Rusia. Cea mai mare nu este a Rusiei. Este și a Rusiei. Cea mai mare este a Occidentului. Fiindcă aici manipulează foarte bine oameni, că sunt și oamenii, cei mai mulți sunt plecați în zona Occidentului. Și aici se manipulează prin care sunt plecați în Occident și acolo se manipulează prin populație, aici se manipulează prin populația care este rusă și care ea are apartenență religioasă ortodoxă rusă. Și nu întreagă crengătură și ei știu cel mai bine ce este, rușii știu ce este în teritoriul ăsta. Dar până la urmă nu o vor cu neapărat, vor să formeze distorsiune, că nu să rămână sub
influența lor, dar nu neapărat că țin cu dinții să o ocupe, să-i rămână teritoriul liber, să facă ce vor oamenii și dar să rămână să nu intre entitățile astea mari în coasta lor să le după aceea să-i atace. Că ei de aia țin teritoriile astea între um, imperii. Sunt teritorii tampon și, cum s-ar zice, astea, Republica Moldova, astea, sunt teritorii tampon. Și nu are nimeni interesul să facă prea mult de, cumva să se miște, știi, granița într-o parte sau alta mai mult. Sunt politicieni care poartă cele mai grele contracte karmice de trădare a identității naționale. Păi sunt entități în toată regula și fiecare și n-au nicio treabă că Cu îi văd interesul țării, cu interesul da, doar al lor. da, doar al lor și interesul cum ridicării în rang și să le fie bine, că ei n-au altă sursă de venit, n-au altă ierarhie, n-au. Știi, este aici cât mai le mai dă voie să ocupe spații, teritorii, să-și ocupe, să-și adune rezerve, să-și adune fizice, energetice, să acapareze suflete sub comanda lor, ca să aibă ei rezerve, să înainteze și în grad și să aibă ierarhie. Cum sunt înregistrate în arhivele acasice protestele antiguvernamentale din ultimii ani? În realitate, cum sunt bătălia între entități care au influențat într-o formă sau alta populația. Adică cine vrea să ocupe teritoriu, facă într-o formă sau alta răzmeriță, influențează populația. Că și-au dorit o influență sau alta, nu și-au dorit cu adevărat să fie liberi. Nu conștientizează că și când zic ne, ne dorim libertatea noastră, dar e vorba de țară, e vorba de teritoriu, e vorba de... Nu are treabă cu libertatea ta ca individ, fizic, ca suflet, ca... Asta nu și-au dorit-o, ei sunt sub o influență sau alta. Își doresc doar o pace și o liniște, adică să n-aibă tulburenți, tulburen, tulburențe foarte mari. Ce ritualuri oculte au fost efectuate în instituțiile statului pentru a eterniza corupția? Hm. Păi sunt ritualurile, așa zis, fragmasone, ritual, sunt rituale de dedesubt, portaluri deschise, cu sigilii, cu... Deci nu... Și să fac, că sunt organizare, se fac de desubt ritualuri permanente pentru a păstra o vibrație și alta sau alta a teritoriului respectiv și mai ales a Republicii Moldova. Orice țară face ritualul că e sub stăpânirea unei entități sau mai multe. Care este semnătura energetică a
oligarhului fugar, Ilan Șor și partidului său. Au fost alugați de entitățile celelalte. Au fost descoperiți, desconspirați și au fost fugări, într-o formă sau alta, au fost fugăriți de de celelalte entități. Deci, desconspirați. Fiindcă nu era locul lor aici, ei au fost infiltrați cu alte, chiar dacă sunt de pe zona Rusiei, nu fac parte din ierarhia mare, că aia care fac parte din ierarhia mare nu sunt desconspirați. Sunt acolo. Joacă în fizic, să dea iluzia, joacă rol dublu. Dar ce forțe subtile susțin fluxul de bani murdari către partidele proruse? Păi nu știu, și într-o parte și în alta sunt bani, bani murdari sunt peste tot. Unii vin din zona Rusiei, pe astea, pe vânzări de tot felul de ilicite, de arme, de tot felul de în afară. Și aici, efectiv, ocuparea teritoriului și ce sunt aici, ce mai există ca tehnologie și ca agricultură. Și să stăpânească zona asta. Și o văd, mi-a venit o entitate neagră, părul ciufulit așa ca de... și cu ochii care sunt albi și în mijloc roșu. Și stă ca maimuța să nu... Așa și i-am văzut prima dată fața și acum s-a transformat fața în fața aia de dragon robotic. Așa și corpul e mai muțoid. Deci asta am văzut entitatea care stăpânește teritoriul ăsta. Și de el depinde. Și asta e, de asta se numește Moldova. De el depinde cine nu și cine iese și cine nu iese din scheme, supraveghează toate schimburile astea de armament, de vânzare, uh, că au format caracațiță și prin Europa. Deci e ceva prin, prin Moldova și prin Moldova e legătura directă fizică unde pornește forța de spionaj în zonele astea de aici și inclusiv în Occident. E recularea. Dar o fac și invers. Dar ăștia o fac mai brutal, așa, mai brut. Îi cunoști dacă te uiți atent la ei. Da. Cum influențează tranzitele astrale actuale destinele politice ale Republicii Moldova? N-am înțeles cum influențează Tranzitele astrale tranzitele astea actuale, destinele politice ale Moldovei, Republicii Moldova. Păi se joacă la schimb. Ce dai, ce îmi dai, cum îmi dai, pe cine lași acolo jos în frunte, în politică, e ca un troc între entitățile astea mari și entitatea asta care am văzut că stăpânește teritoriul. Deci, un troc. Deci, totul este pus la mezat și la schimb fizic și energetic. Și
energia sufletelor care sunt acolo și o dau. Deci totul e pus la schimb. Ce mesaj telepatic primesc liderii opoziției de la mentorii lor din planul astral? Mm. Să-și mențină pozițiile, să ajungă cât mai sus posibil, să reușească să lămurească masele. Ei nu își propun cine să vină sau să plece de la putere, dar de multe ori să mai și războiesc între ele prin intermediul oamenilor, să vadă ca și cum puterea să le fie validată, să pot să facă ei ce vor. Și la celelalte entități să le spună eu sunt ales aici de către bun, n-ai ce căuta. Și asta e, fiecare își are interes. Da, Unde este centrul nervos al războiului cognitiv dus de Rusia împotriva Chișinăului? chiar în palatul vostru. Parla, acolo, așa zis, Parlamentului sau chiar acolo e. Acolo îl văd prin oamenii care discută în Parlament și propagă idei subtile, care nici nu să dau seama care este de Europa și care este de Rusia. Cum se infiltrează gândurile sămânță în mentalul colectiv prin social media? Îi se transmită prin undele subtile, subliminale. Și spuse, dar și subliminale, fiindcă se desface o emoție și l-ai primit. Dacă nu ești atent. Da. Care este vibrația energetică a diasporei și cum ea Care este, deturnă telepatic? care este Vibrația ția energetică energetică, a diasporei. e divers. Cele care sunt că în primul rând sunt împărțite și acolo, cu zona Occidentului și cu zona, depinde de ce influență au. De plecat au plecat și unii și alții acolo. Și li se mănâncă rezervele și energia, dar nu sunt ascultați, dar sunt împinși să meargă spre direcție sau spre alta. Sunt împinși, influențați și împinși, mulți dintre ei. Cum pot fi identificate implanturile mentale inserate de narativele rusești în subconștientul populației? Păi, decodifică prin atenția lor să decodifice ce spun. Că ei vorbesc despre lucruri frumoase, dar nu vorbesc ce influență au unii și alții. Adică de unde vine influența respectivă. De ce scut energetic are nevoie Republica Moldova pentru a-și păstra suveranitatea informațională? Uh, De conștiința oamenilor că dacă sunt ființe umane și sunt conștiente, că se formează ca o altă vibrație și ele nu pot acționa o vibrație sau alta și depinde spre ce direcție vor să meargă.
dar deocamdată nu văd atât de multă conștiință încât să se facă ca un teritoriu slab, stabil, nu un teritoriu dintre uh, imperii mari, dintre entități mari. Și urmăresc populația care ține de Occident și asta și e specific, are, urmăresc alipirea în partea asta, dar influența nu se poate, nu e atât de, eu nu văd atât de repede. Și telepatic sunt influențați prin ce se le transmite și de ruși către din subliminala. Sunt anumite unde de frecvență joasă care nu le aude urechea umană, dar le simte sufletul. Ce secrete ascunde Transnistria ca bază de război psihotronic împotriva Chișinăului? E, împotriva Chișinăului, împotriva Mării Negre, e acolo, fai de mine, ce tehnologie și de supra și de desubt, pe straturi de fizic, în tot felul de aparaturi, turnuri cu unde și cu astea poți să lucrezi la liber. De desubt e armament la greu. Straturi, straturi. Acolo e ca un depozit viu. Nu ia nimeni, nici dintr-o parte, nici alta. Nu se dă, efectiv, nu se dă voie să se ia. De ea nu poate la nimeni. Acolo e depozitată recuzita Rusiei de armament de rezervă care e în Occident, de desubt. Acolo e ieșirea lor. Citesc asta, informațiile le influențează. Influențează și în România? Partea de Moldova. Încă nu e atât de echilibru mare și nu bate atât de departe că e descoperită și după aia a mers pe undele lor și se trezește cu ea obuită din interior. Dar pe Marea Neagră, da, lucrează. Pe teritoriile astea, așa zis, care sunt ale Rusiei turce. Și pe Republica Moldova și bate și Ucraina. Și în Ucraina, yes. Și în Ucraina bate. Care este legătura ocultă dintre FSB și anumite grupări ezoterice active în Moldova? Interesul să-și adune masă și să treacă, sunt entități mici, să treacă de partea lor, să aibă majoritatea influenței, să poată să conducă ei și entitatea lor. Cum se imprimă geopolitica în câmpul morfogenetic al frontierii lingvistice româno-ruse? Nu e problemă, fiindcă se cunoaște limba. Bariera lingvistică. Da, în România este o problemă, dar în Republica Moldova nu e o problemă. Populația este vorbitoare mixtă. Și nu și asta îi ajută că vorbesc pe toți și nu sunt descoperiți și spioni și tot ce e trimis așa, cu inducere așa stratificată. Ce spune sufletul colectiv al Basarabiei despre trauma ocupației sovietice și războiul hibrid actual?
multe aspecte. Mai spune odată să le concretizez 2-3. Ce spune? Ce spune sufletul colectiv al Basarabiei Nu despre e, trauma ocupației sovietice și războiul hibrid actual? nu este sufletul colectiv, este conștiință colectivă și Gregor. Suflet colectiv nu este. Sunt păstrată în conștiință și în memorii. Și că se succede, populația se succede, dar e vorba de suflete, nu sufletul colectiv. Um, și foarte multe dintre ele au plecat și cele care au rămas nu mai pot să se întoarcă către Rusia. E o traumă. Bine, unele da, altele nu, fiindcă depinde ce experimentează fiecare acum. Și dacă experimentează mai rău decât înainte, este influență către Rusia. Dacă experimentează mai bine decât înainte, pot vorbi împotriva populației, Imperiului Rus, invaziei Rusiei. Da. Cum Sunt pot... multe Mhm. aspecte, da, țin de suflete, țin de uh, forme de nemulțumiri, țin de aspecte integrate, țin de memorii care nu vreau să merg în aia că acolo a fost control total, dar am avut o liniște cât de cât, fără așa. Și cei din sufletele vei care au rămas, care au fost chiar ocupați de ruși, nu prea mai sunt atât de multe să rămână. A rămas în memorie în câmpul terei și ca o vibrație. Da, restul sunt împărțiți. Dacă vor luxul și libertatea și așa are cu Occidentul, dacă vor ieftinirea și cât de cât așa o viață mai langzamă într-o formă de asta a noastră, merg către Rusia. Cum pot fi citite akashic întâlnirile secrete dintre emisarii Kremlinului și liderii locali? Păi te duci și intri acolo și efectiv le citești, că e o memorie astrală și o accesezi, văd și discuri de la super, dar ele sunt ca memoria astrală. Care este simbolul ocult din spatele sistemului Moldovei și cum el este deturnat energetic? Sistemul ocult este, în primul rând, este bivolul de pe sistema rușilor și integrată în Moldova, așa, și sistemul ocult este însăși puterea din vârful, așa zis, Imperiului Rus. Că e Putin, că e altcineva acolo, e o entitate mare. Ce entități hrănesc cu frica și ura generate de polarizarea politică externă?
Eu văd ceva ca o ființă umană cum curăță un obiect care l-are în mână și aruncă mizeria. Asta mi-am văzut, dar mai până dată întrebarea să o concretizez. Ce entități se hrănesc cu frică și ura generate de polarizarea politică externă? Păi toate, fiindcă vor să-și tragă energie de acolo. Ele sunt puse la pândă și rezervoare și de-astea de culegere de energie. Entitățile care sunt și în Rusia și în Occident cu frica de a le induce frică, le induce furie, frustrare, neputință. Și stau deasupra sau și la nivelul terii când o emană, o colectează printr-o algoritmi ăștia matematici care absorb și magazinează starea și cum. Cum poate fi folosită telepatia pentru a dezvălui adevăratele entități ale candidaților? Candidații sunt asta și entități. Mai puțin sunt umani? Pe toți au corp uman, dar în exterior. Cele care sunt suflet sunt suflete, n-au funcții înalte. Sunt cei care susțin și nu-și dau seama și sunt în contracte karmice ce cu entitățile. Și fiecare susține să puterea vrea să-și mențină sau să cucerească mai mult, puterea să aibă totul. Da? Și puterea umană și așa, cât mai energie cât mai mult din popor la nivel de populație umană, rezerve fizice și, și energetice. Și să-și implementeze programele ca să poată să le susțină, să formeze ca o aparatură la nivel teritorial, să fie legați oamenii cât mai mult energetic, să dea energie la greu. Ce tehnici de război psihonic sunt folosite pentru a induce apatie civilă? Tehnologia undelor. Și eu văd aici, în Căgăuzia, în zona asta semi-liberă. Și este, dar e detectată. Dar e pusă în teritorii unde nu poate să fie detectat așa mult. Cum arată structura matricii mediatice impuse de Rusia asupra spațiului ex-sovietic? Ca o caracatiță. Da, știi, și ca un păianjen, dar de fapt are puncte care conduce. Deci, pe teritoriu, dar e plecată de la entități, vorbesc de teritoriu fizic, până către Moldova. E pe diferite încrengături care se intersectează.
și duce către Moscova. Da, toți știu ce se întâmplă, nu numai Moscova și Occidentul știu ce se întâmplă. Dar nu pot să-și ia manevre, nu pot să-și, să-și, să-și abroge nimic. Și reptilieni. Niciunul. Că cea mai mare influență totuși o are, bine, o are și începe tot mai mult, că are populație foarte multă și duce către Europa și nu poate să influențeze, chiar dacă are foarte multă încregătură și de spion și am zis, ca un păienjeniș. Dar nu poate să influențeze, doar ține la un nivel de control. Că dacă vreau să cucerească, cucereau. Nu interesa. Ce ritualuri de magie a haosului au putut dezabiliza guvernarea pro-europeană? Nu au dezabilizat-o. Au influențat oamenii. Nu, că aparatură de asta o folosesc și unii și alții. Fiindcă este influențată. Și nu pot să treacă peste procentul de populație rusă. N-au ce face. Este populație rusă. Și oricât ar face, ăștia rămân legați. Că-s clone, că-s carcase, că e civilizație rusă și nu pot influența. Și asta e, vrei, nu vrei, este pusă fizic și nu poți să treacă de ea. Chiar dacă sunt puse tot felul de tehnologie să influențeze, nu. Nu trec peste asta. Că s-au încercat aparatul, dar și ăștia la alții au. Să războiesc ei între ei, nu le pasă de oameni, de ființe umane. Dar unii sunt mai subtili, alții sunt mai brutali. Care este legătura dintre sacrificiile simbolice și marile scandaluri de corupție din justiție? Controlul. Controlul. Fiindcă acolo sunt puși tot felul de carcase goale, slabe și manipulate, pot fi manipulate oricum, oricând, care au programele bine stabilite în cap, care au sisteme, care au ajuns prin influențele entităților la putere și pot fi manipulate oricând. Nu se urmărește să se aibă o linie. Fiecare ce apucă și cum se influențează, ce pot și știi cum e, păcălesc frumos în spatele legii. Și nu e construită o linie uh, bine clarificată. Deci e, cum se zice, nu e nici conspirație, e ca face cine poate, se trage în piept cu pate, că unii dintre ei chiar nu văd că nici n-au atâta vină pe cât li se pune ca să schimbe influența în cap. Ceilalți poate sunt mai vinovați că au corupt de sus. Fiindcă scarcase goale și nu le pasă. Sau dacă este un suflet, vor să-l mazilească, să-l pună rău de tot, să nu mai poată să influențeze, să dea o linie mai bună, mai rea, să se contureze ceva.
Se vrea să se păstreze ca un haos, să nu se știe, știi cum divide, cum se zice, și împărățește. Adică zăpăcește mințile umane. Că nu sunt lucrurile în spate, nu sunt chiar așa de cum se dă informația, totul este o mare păcăleală ce se vrea să se facă. Că Ce, își scot unii alteia, când dau de ele, și le scot la suprafață carcasele ce au făcut. Să fie aruncate cu noroi în ele. Da. ce slăbește egregorul național al Moldovei suverane și cum poate el fi revitalizat? Să nu fie influențat de nimeni și de nimic, doar de conștiința lor. Ca egregor, ca și conștiință, cu cât au conștiința mai înaltă, oamenii poate nu pot fi influențate nici de o parte, nici alta. Până nu realizează că puterea sunt ei și stă în ei și capacitatea de forță e în ei și de putere și de realizare și nu să dau voie nici energetic, nici fizic să influențeze, să facă, să facă schimburi echitabile, nu. Dar de fapt nu este numai la ei, văd, de tot globul. Da. Ce alianța aluminiei poate contracara constructorul ocult al Novorusiei pe tărâmul subtil? Nu interesează nivelele astea. Atâta timp cât păstrează un echilibru, îi interesează să conștientizeze sufletele, nu să... Pe ei nu interesează chiar care sunt cu adevărat. Păstrează un echilibru, îi interesează ce alianțe se fac. Pentru ei e ceva ca joaca de copii când copiii fac bisericuțe. Nu interesează chestia asta să influențeze într-o parte sau alta. E vorba de ridicarea conștiinței a unui egregor, a unui să nu fi las influența, să fie. Pe ei nu interesează că e influența una sau aia, că e mai bună sau mai rea. Știi, pe ei interesează cel mai mult să nu facă prostii mari. Că ăștia știu că dacă fac prostii prea mari vor fi excluși. Și știu cum lucrează acum entitățile, știu mișcările și stau ca știi, ca un străjer de pază, nu fac nimic, dar foarte atent ca unul dintre ei să nu scoată pistolul să împuște oamenii. Cam așa văd eu forțele astea cu adevărat, energia de lumină. Ce mesaj transmite spiritul pământului Moldovei despre protecția împotriva intoxicării informaționale? E, și intoxicării de tot felul, mai informaționale. El nu are treabă cu cine rămâne, că e ce teritoriu e, că ea e Terra. Denumirile și grigoarele sunt ale oamenilor, nu sunt ale Terei. În primul rând să fie conștient de ei, să nu mai distrugă Terra într-un mod nici energetic, nici fizic. Mental, emoțional și nici fizic. Adică ai voie să faci de toate agricultura și asta, dar să nu... Știi, ca o bătaie de joc, cum spunem noi. Care este cheia vibrațională pentru a trezi discernământul telepatic al poporului? Nu al poporului, că poporul sunt de mai multe feluri, sunt și entități, sunt și suflete a ființelor umane. Că poporul e un nivel, ca un egregor, dar nu are nicio treabă. Are, dar nu-l pot trezi. Ele sunt puse, de carcasele acestea sunt puse pentru de cineva să fie influențate dintr-o parte și de alta, ca o masă.
vorba de ființele umane, să fie conștiente și stabile ca să formeze un echilibru, să nu mai fie influențat și dus într-o parte masele, să, nu știu, ca o distrugere. Bine. Elena, am ajuns la finele sesiunii. Acum, la 3, ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectat. Ne ștergem toate urmele și amprente energii de peste tot. 1, 2 și 3. Acum deschid un flux energetic din sursa primordială care va elimina toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne va energitiza la maxim. 1, 2 și 3. Acum pregătește să vii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, cum te simți? Da, mă simt bine, da. Multe încrengături, multe. Sunt și dintr-o parte și din alta, numai din să războiesc între ei și oamenii. Stau și nu fac de multe ori nimic. Bine, n-ai ce să le ceri la carcase, dar la suflete sunt ca și adormite, sunt cel mai tare, nu sunt influențate prin politică cât prin religie, ca să adere într-o formă sau alta. Bine. Clar, exploratoria inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincer, mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigat de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misiile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă răm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!